Măcar și mic face bine. Măcar și mic face bine. Contact, dreapta, 2 căsuțe din fața mea. Vezi în partea aia, la în spate. Dă-i-o. Bine, vezi, ai grijă că acolo iese. E unul pe centru la penultima căsuță. Vezi că mai sunt doi, e unul la 2 căsuțe pe centru și unul în dreapta pe undeva. Pe ăla din dreapta nu-l văd. Nu mai are bile, du-te pe el, E mort? Bun, vezi că mai e unul pe centru față de mine la 2 căsuțe. Gata. Nu. Păi nu, a strigat mort. Nu sunteți 5? Ha? E stop joc sau nu? Ah.